seara, bun găsit la știrile Gorj TV, iar principalele subiecte ale ediției. Mai mulți angajați ai complexului energetic Oltenia au protestat astăzi la Rovinar după ce au văzut că nu-i bagă nimeni în seamă, au venit să-i ceară socoteală managerului interimar Laurențiu Ciobotărică. Doi socialdemocrați au rămas fără permis, Aurel Popescu și Ion Călinoiu au fost trași pe dreapta la sfârșitul săptămânii trecute după ce au apăsat prea tare pedala de accelerație. Cu ce viteză au fost prinși, aflați în jurnal. Pandurii au reușit să scoată doar un punct din meciul cu Viitorul Constanța. Partida de pe municipalul din Drobeta, Turnu Severin, s-a încheiat 1-1. Gorjenii au ratat astfel șansa de a trece pe primul loc în clasament și l-au pierdut și pe Cristi Săpunaru. El a ieșit accidentat în minutul 59, acuzând dureri mari la gleznă. Începem știrile cu informații de ultimă oră. Încă un termen de răgaz pentru senatorul Dian Popescu și ceilalți inculpați din dosarul de corupție. Judecătorii în alte curți au decis la termenul de astăzi să amâne din nou cauza pentru 11 aprilie. Astăzi Dian Popescu a fost audiat de magistrați, dar pentru că primarul din Peștișani, Florin Pavel, se află internat în spital, instanța a considerat că este nevoie de declarația lui înainte de a se pronunța sentința. În urmă cu 2 ani, senatorul Dian Popescu a primit o pedeapsă de 5 luni de închisoare cu suspendare. Vom reveni cu amănuntă despre acest subiect în cadrul jurnalului Gorj TV de mâine. Mergem acum mai departe. Mai mulți angajați ai complexului energetic Oltenia au protestat astăzi la sucursala de la Rovinari. Oamenii sunt nemulțumiți că nu au primit toți banii pe orele de noapte pentru lunile ianuarie și februarie. Mai mult, în comisia de mâine dintre sindicate și administrație se va pune în discuție și programul de restructurare. Acesta a fost deja discutat și va fi prezentat în fața liderilor de sindicat. Aproximativ 20 de angajați de la termocentrala Rovinari au protestat în această dimineață. Oamenii sunt revoltați că nu au primit toți banii pe orele din schimbul 3. Dânsii ia niște hotărâri așa peste noapte cu să trimită oamenii acasă, să trimită oamenii șomaj. Noi nu suntem de acord, pentru că după cum vedeți, termocentrala noastră merge cu 3 grupuri din 3. Practic noi ținem această companie aici la Rovinari, în zona Rovinari. Și nu suntem de acord ca aici de la termocentrala Rovinari să plece oamenii salariați în șomaj tehnic. Pentru... Supărările noastre pleacă de la proasta comunicare și lipsa de cuvânt a actualei conduceri a complexului energetic Oltenia. Păi sunt mai multe probleme. Mai multe probleme care se tergiversează rezolvarea lor. Și noi am crezut în cuvântul unor oameni cu funcții de conducere în această companie, am transmis mesajele dumnealor către salariații noștri. În această dimineață, nimeni din conducerea companiei nu a mers la Rovinari să discute cu protestatarii. Doar directorul de la Rovinari, Ion Pisc, a discutat cu oamenii. Din păcate, atunci când cineva greșește pentru prima dată, poate să aibă o anumită scuză. Când greșește a doua oară pentru aceeași cauză, nu mai e scuză. Știți în ce condiții se lucrează, mai mult știți în ce condiții se lucrează aici la termocentrală. Această termocentrală, în momentul de față, și cred că de o lună de zile, duce greul acestei companii, pentru că cred că mai mult de 80% din energie de aici se vinde. Mâine va avea loc o ședință mixtă între administrație și sindicate. În cadrul întâlnirii se va discuta despre programul de restructurare al companiei. Ceea ce privește programul de eficientizare, informațiile care avem și noi la ora actuală sunt acelea pe surse, nu avem nicio certitudine, dar în continuare se vorbește de acel număr de 2000 din informațiile care avem până la ora actuală. Vom vedea mâine. Oamenii au venit în această seară să discute cu managerul interimar al companiei, Laurențiu Ciobotărică. Negocierile se poartă și la această oră. Președintele Consiliului Județean Gorj, Ion Călinoiu, a fost operat de urgență într-un spital din București. Călinoiu a făcut o criză de fiere noaptea trecută, iar familia l-a dus la o clinică din capitală unde a fost operat. Medicii spun că acum starea sa de sănătate este bună. În perioada următoare, Călinoiu va fi în concediu medical. Cum cei doi vicepreședinți lipsesc, secretarul județului, Cristina Zanfirescu Rădulea, va coordona activitatea la Consiliul Județean. Robert Filip se află în concediu de odihnă, iar Ciprian Florescu este plecat într-o delegație la Bruxelles.
Liderul de sindicat, Gheorghe Peptan, a renunțat cel puțin pentru moment la gândurile sinucigașe. Aflat în greva foamei de 7 zile, sindicalistul a anunțat că își va da foc sâmbătă în fața sediului companiei. Familia și forțele care s-au mobilizat la fața locului l-au convins să renunțe la planul de a se autoincendia. Totuși, Peptan a declarat că nu va renunța și va încerca să-și dea foc, însă nu va mai anunța. Sâmbătă, jandarmii, pompierii, polițiștii și colegi de-ai sindicalistului au venit la CEO și l-au monitorizat pe protestatar. Societatea Crescento, cel mai mare investitor în turism și locuri de agrement din Târgu Jiu, a anunțat că va demara un nou proiect investițional în valoare de aproximativ 1 milion de euro. Acesta va genera 70 de noi locuri de muncă în Târgu Jiu. Noul complex turistic și de agrement va fi amplasat în zona centrală a municipiului Târgu Jiu, pe strada General Gheorghe Magheru, pe o suprafață de 4.000 de metri pătrați în vecinătatea Căii Eroilor, și își propune să potențeze valențele turistice și culturale ale axei Brâncuș. În urma semnalelor primite din presă, din partea societății civile și a oamenilor de cultură din plan local, am gândit întregul proiect investițional în jurul casei doctorului Constantin Lupulescu, care, în calitate de prieten al lui Brâncuș, l-a găzduit de mai multe ori în perioada edificării ansamblului sculptural Calea Eroilor. Această bijuterie arhitectonică va fi restaurată și pusă în valoare ca parte a viitorului complex turistic și de agrement, anunță societatea Crescendo printr-un comunicat de presă. Casa Ana va conține spații verzi cu magnolii și platani, locuri de joacă pentru copii, o terasă de iarnă-vară cu 300 de locuri, două săli de conferințe, două restaurante, un English bar, o cofetărie-pizzerie cu laborator propriu, o linie de autoservire și serviciu de catering. Noul complex turistic și de agrement va fi inaugurat în a doua parte a anului viitor. Vești bune pentru șoferi, peste 1.000 de noi locuri de parcare vor fi amenajate în acest an în municipiul Târgu Jiu. Primăria a luat această hotărâre după ce tot mai mulți târgujieni au mers la sediul primăriei pentru a solicita un loc de parcare. Autoritățile locale din Târgu Jiu au în plan realizarea mai multor parcări în cursul acestui an, astfel că aproximativ 1200 de noi locuri de parcare vor fi amenajate în municipiu, în zonele Siret, Popa Șapcă, dar și în zona centrală a orașului, unde se dorește amenajarea unor parcări subterane sau supraetajate, în funcție de infrastructura locației. La ora actuală se lucrează de comun acord cu reprezentanții asociațiilor de proprietari pentru parcări de reședință în incinta cartierelor. Sunt preconizate un total de locuri de parcare, circa 6.000 de locuri până la sfârșitul acestui an. Sunt zone destul de generoase unde se pot crea aceste locuri de parcare de reședință, dar din păcate sunt și zone aglomerate unde terenurile, suprafețele din intra cartierilor, cum avem exemplu în zona Siretului, în zona centrală, zone destul de aglomerate. În schimb, pentru aceste zone sunt prevăzute parcări sub sau supraterane. Odată cu modernizarea Calea Eroilor, două parcări subterane vor fi construite atât în Popa Șapcă, cât și în zona centrală, în zona destul de aglomerată. Și în zona stadionului municipal vor fi amenajate câteva sute de parcări. Odată cu finalizarea stadionului, aproape 300 de locuri de parcare vor fi folosite numai în această zonă, ceea ce va face ca tot ce parchează la ora actuală de-a lungul principalului bulevard de Constantin Brâncuș și Traian să-și găsească locuri de parcare în zona stadionului. Târgujienii care vor să prindă un loc de parcare sau să-și păstreze vechile amplasamente din parcările de reședință trebuie să facă plata pentru anul în curs până la data de 31 martie. Doi socialdemocrații au rămas fără permis, Aurel Popescu și Ion Călinoiu au fost trași pe dreapta la sfârșitul săptămânii trecute, după ce au apăsat prea tare pedala de accelerație. Viceprimarul Aurel Popescu a fost prins în localitatea Băltăni în timp ce conducea cu 102 km pe oră. Polițiștii de la rutieră i-au dat o amendă și le-au suspendat permisul de conducere pentru o perioadă de 3 luni. L-a urmat apoi președintele Consiliului Județean Gorj, Ion Călinoiu. El a fost oprit de polițiștii din Bumbești Jiu după ce a efectuat o depășire pe linia continuă. El avea 74 de km la oră și a fost amendat. În același timp, polițiștii au reținut permisul pentru o lună. Călinoiu se grăbea să ajungă la slujba de pomenire a lui Constantin Brâncuș, care s-a ținut sâmbătă la mănăstirea Lainici.
Clipe de coșmar pentru un tânăr din comuna Sivilești. Bogdan Sfia are 26 de ani și a fost diagnosticat cu o tumoră pe creier. A fost supus mai multor intervenții chirurgicale, însă boala a recidivat. Singura șansă a lui de vindecare este o ultimă intervenție chirurgicală care poate fi realizată doar în Turcia. Pentru a ajunge acolo are nevoie de 20.000 de euro, bani pe care familia nu i-are. Vestea cumplită a venit în urmă cu câțiva ani după ce a mers la un control de rutină. Asta pentru a afla ce se întâmplă cu el, pentru că se simțea tot mai rău. După mai multe investigații, Bogdan avea să primească o veste cumplită. Avea o tumoră pe creier și trebuia operat de urgență. Boala a recidivat, iar Bogdan a fost supus la 5 intervenții chirurgicale pe creier. Iar când totul părea că se rezolvă, Bogdan a început să se simtă din nou rău. Băiatul meu vomita și îl durea capul. M-am dus cu el la spitalul Bagdazar Arsenii la București și a spus că are o tumoră pe creier. L-am operat, a suferit 5 operații, apoi ducându-mă pe 4 ianuarie la un control, mi-a spus că tumora a recidivat și este mai mare decât care a avut-o. Și nu mi-au dat nicio șansă în țară, doar mi-au spus că să mă duc undeva în altă țară. Nu, mai am un băiat de 20 de ani și cu el. Și aș vrea ca, dacă tot, să puteți să mă ajutați să poată trăi și el alături de soție și de fata lui. Ultimele investigații au arătat că Bogdan mai are puține șanse la o viață normală și mai mult decât atât, acesta poate muri în scurt timp. Am aflat că am tumoară, creier. Am mers peste tot. Nu se poate face nimic. Nu știu ce să vă mai spun. Am rămas așa cam. Medicii din Turcia v-au dat o ultimă speranță? Da, da. În Turcia mi-a dat ultima speranță. O șansă a venit de la medicii din Turcia, care au studiat în amănunt cazul. Numai că prețul pe care trebuie să-l plătească este mult prea mare pentru bugetul familiei. Primarul comunei... Medicii analizând și reanalizând documentele și văzând că situația este din ce în ce mai gravă și mai complicată, au trimis un mail prin care au spus că operația este foarte, foarte dificilă și că ar costa în jur de 37.000. de euro. Nu mai facem față pentru a strânge diferența de, chiar dacă cei din Turcia sunt și puțin emoționali, chiar dacă și cei din Turcia ne-au făcut o reducere de 15% și de la 30 și ceva de mii au scăzut la 27.000 de euro, nu avem diferența de bani pentru a merge. Diferența ar mai fi nevoie în jur de 12.000 de euro. 16.000 de euro avându-i acum, avându-i acasă la familia respectivă. Eu personal fac apel la toți prietenii mei din județul Gorj, la toate cunoștințele mele din acest județ, să ajute această familie, să ajute acest băiat. A reușit împreună cu localnicii și consilierii să strângă o parte din suma necesară pentru plata intervenției chirurgicale, care ajunge la 36.000 de euro, însă mai au nevoie de 20.000 de euro. Bogdan este căsătorit și are acasă o fetiță de care nu se poate bucura datorită stării de sănătate în care se află. Soția sa este alături și speră la o minune. Această minune poate veni de la toți cei care pot dona sume de bani pentru a ajuta pe Bogdan să trăiască. Asta e ultima speranță în Turcia să-l operăm. Avem nevoie de o sumă care nu o putem aduna, pentru că deja suma asta de 16.000 de euro care avem noi, ne-am adunat din sat și ne-au ajutat și primăria și consilierii care urmează să ne dea. Dar mai avem nevoie de însă mai mulți bani. Cine poate să-l ajute pe tânăr este rugat să contacteze autoritățile locale din Slivilești. Primarul comunei, Sorin Bucurescu, a fost cel care a avut inițiativa de a-l ajuta. Să o facem împreună! Credincioșii creștini ortodoxi au intrat de astăzi în postul Paștelui, perioada de pregătire spirituală pentru a sărbători învierea lui Iisus Hristos, care va fi anul acesta la data de 1 mai. Postul durează 40 de zile și este cel mai lung și mai aspru de peste an. În Gorj, la țară, dar și la oraș, seara dinaintea începerii postului este una specială. Se aprind focuri la porțile gospodăriilor, se mănâncă gogoși pe o cintă și se bea vin. Cei mai curajoși sar peste focul aprins. Mai multe imagini și amănunte după o scurtă pauză de publicitate. Rămâneți cu noi!
Ne-am întors la știri. Credincioșii creștini ortodoxi au intrat de astăzi în postul Paștelui, perioada de pregătire spirituală pentru a sărbători învierea lui Iisus Hristos, care va fi anul acesta la data de 1 mai. Postul durează 40 de zile și este cel mai lung și mai aspru de peste an. Timp de 6 săptămâni nu mai avem voie să mâncăm brânzeturi, lapte, carne sau ouă. În gorj și la țară, dar și la oraș, seara dinaintea începerii postului este una specială. Se aprind focuri la porțile gospodăriilor, se mănâncă gogoși, plăcini și să bea vin. Cei mai curajoși tineri sar peste focul aprins. La Drăgoieni, localnicii au ieșit în fața porților cum s-a lăsat întunericul. Au aprins focuri pe care le-au întreținut până în zori cu anvelope auto. Au pornit muzica și s-au distrat până de dimineață. Oamenii spun că semnificația zilei este una aparte. De la strigarea alimărilor, adică anunților ce vor avea loc după Paști, până la alungarea spiritelor rele din gospodărie. Focul aprins mai semnifică, spun oamenii, un nou început. Trecerea de la iarnă la primăvară, renașterea vegetației. Gata, de azi înainte se termină cu mâncarea de dulce, carne, brânză, ouă, toate cele, se trece pe urzii și spanac și în rest se muncește. Să fac focule pentru alungarea spiritelor rele, pentru fetele cu măritișul asta, numai o femeie să întrebați, că noi nu știm. Diverse dulciuri mai mult. Floricele, dulciuri, un vin. În mod normal, începând de astăzi, nu se mai mănâncă dulce, adică lactate, carne sau ouă. O parte din cei care au marcat însă momentul începerii postului spun că nu vor putea să postească 6 săptămâni. La petrecerile organizate aseară s-a mâncat pe sărăturate plăcintă, gogoși și s-a băut vin. Se anunță căsătorile care se vor face după Paști în seara asta. Așa era odată. Acum s-au pierdut. Se strigă alimările. Alimării, alimării, se face pot de mătase de la Mihai de acasă până la pe masă. Nu mai știm, că nici noi nu le-am prins. Să facem fiecare an înainte de Paște, când începe postul Paștelui. Și se obișnuiește să facă focuri, eu știu, gogoși, floricele, popcorn. Plăcintă cu brânză, fiecare ce dorește să gătească. Obiceiul de lăsat a secului reprezintă și un moment în care comunitățile se întâlnesc, oamenii se vizitează la fel ca la marile sărbători de peste an. Totodată, tinerii încearcă să prindă și să ducă mai departe tradițiile străbunilor. Da, noi tinerii vrem să-l păstrăm în continuare pentru că, na, așa cum ne-am născut, ne-am obișnuit ca de lăsatul postului pentru Paște, înainte cu 6 săptămâni, să facem aceste focuri care se spune că sunt bune ca să ne ferească de rele, pentru sănătate, bineînțeles și pentru ferire de farmece și zicem că și vestirea primăverii, că începe odată cu posturile. Bine, a fost și 1 și 8 martie, dar cum focul urmează acestor zile și lucrul acesta. Deci în fiecare an la lăsatul secului se aprinde focurile. Așa e tradiția și ies la poartă oamenii cu care vor să facă și își mențină asta. E ceva frumos. E bine pentru sănătate. Postul Sfintelor Paști sau Postul Mare amintește de postul celor 40 de zile ținute de Mântuitor înainte de începerea activității sale mesianice. Durata de 40 de zile a postului Paștilor se întemeiază pe o tradiție din Vechiul Testament. Potopul, care trebuia să spele pământul de păcate, a ținut 40 de zile și 40 de nopți. 40 de ani evreii au mânat în pustiu înainte de a ajunge pe pământul făgăduinței. Moise a stat pe munte 40 de zile pentru a primi legea. Este o perioadă de pregătire a noastră, a tuturor, pentru primirea în inimile noastre a Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Nu numai acum în postul Paștelui, ci în fiecare zi, noi ar trebui să ne gândim la ceea ce suntem noi, ar trebui să ne gândim la faptul că am fost trimiși cu un scop aici pe pământ și să privim ființa noastră ca pe o ființă nemuritoare.
Și dacă privim viața ca prin prisma vieții veșnice, în fiecare zi încercăm să devenim mai buni. În postul mare sunt doar două dezlegări la pește, de Buna Vestire 25 martie și în Duminica Florilor 24 aprilie. Reorganizare la Spitalul Județean Târgu Jiu, mai multe secții își vor pierde paturile pentru că adresabilitatea nu este foarte mare, iar cele în care numărul pacienților este extrem de mare vor fi suplimentate cu câteva locuri. Cele mai multe paturi vor fi alocate secției de neurologie. O radiografie efectuată Spitalului Județean Târgu Jiu a scos la iveală unele aspecte care trebuiesc îndreptate. Așa se face că există unele secții unde adresabilitatea nu este foarte mare, motiv pentru care numărul de paturi poate suporta o reducere fără să afecteze activitatea cadrelor medicale. În extrema cealaltă se află mai multe secții a căror adresabilitate este foarte mare, iar numărul de paturi existent este insuficient. Pentru a echilibra situația, conducerea unității medicale a luat unele măsuri. Totodată și secțiile de ginecologie și cea de obstetrică vor fi unificate. Am luat decizia în comitetul director ca secția de obstetrică și ginecologie să fie unificate, reducând astfel un număr de 24 de paturi din cadrul acestor două secții, un număr total de 46 care sunt incluse din cele două secții de ginecologie și obstetrică, cu 17 paturi la secția de neonatologie și 5 paturi prin desfințarea compartimentului de dializă peritoneală. Acestea sunt cele 46 de paturi pe care le modificăm și le ducem la secția neurologie 21 de paturi, înființând și două compartimente noi. La compartimentul de geriatrie gerontologie am transferat 5 paturi, la secția de oncologie medicală 10 paturi, la medicină internă 2, 3 paturi, la medicină internă 1, 3 paturi pentru majorarea compartimentului nefrologie, iar la secția endocrinologie am transferat un număr de 4 paturi pentru majorarea compartimentului diabet, zaharat, nutriție și boli metabolice. Chiar dacă unitatea medicală va intra în reorganizare, numărul de paturi nu va fi redus. Va mai fi sau nu înființat Muzeul Constantin Brâncuș? Nimeni nu mai știe răspunsul la această întrebare pentru că Ministerul Culturii a refuzat deja cele două variante de amplasare a muzeului, variante pe care Consiliul Județean le-a înaintat Ministerului. Legea privind înființarea Muzeului Național Constantin Brâncuș a intrat în vigoare la 1 ianuarie 2016, dar la Gorj nu se știe nici până acum în ce clădire va funcționa. Inițial, autoritățile locale au propus ca variante de amplasare a muzeului Casa Gănescu din centrul orașului și Muzeul de Artă din Parcul Central, deși se vehiculase că reprezentanții Ministerului Culturii au acceptat ca instituția să funcționeze în actuala clădire a Muzeului de Artă, se pare că aceștia s-au răzgândit și au respins și această variantă propusă de municipalitate. Dintre cele două locații propuse, niciuna nu este agreată de Ministerul Culturii. Casa Gănescu este agreată de Ministrul Culturii doar în sensul că acolo ar putea să fie posibilul sediu administrativ al muzeului. Nu știu dacă s-au luat o decizie în acest sens. Cu siguranță există discuții, înțeleg, între autoritatea locală și Ministerul Culturii privind o posibilă locație de amplasare a acestui muzeu. Instituția ar avea drept obiectiv reunirea tuturor lucrărilor marelui artist într-o expunere virtuală cu imagini 3D. Nu se știe însă dacă vom avea sau nu Muzeul Brâncuș la Târgu Jiu. O slujbă de pomenire pentru sculptorul Constantin Brâncuș a avut loc sâmbătă la Mănăstirea Lainici. Pe 16 martie se împlinesc 59 de ani de la moartea titanului de la Hobița. Slujba a fost oficiată de un sobor de preoți în frunte cu starețul Mănăstirii Lainici, Ioachim Părvulescu. Dumnezeu să-l ierte, că nu este om viu ca să nu greșească mai cu singure și fără păcat, Doamne. Dreptatea ta este dreptate în viac și cuvântul tău este adevărul Domnului. L-a avut pe Hristos în el și nu putea să gândească altceva. Toate creațiile lui explozive care a fost la nivel mondial și planetar nu a făcut decât această credință a lui și această trăire și această formare a lui în Gorjul nostru românesc. Deci ne doare când unii exegeți fac această afirmație cum că Brâncuș ar fi influențat în alte, cum spuneam, filozofii sau gândiri filozofice. Deci noi socotim că este creștin. Slujba a fost realizată la propunerea profesorului Ion Mocioi. Se cuvenea ca lui Brâncuș să-i organizăm o slujbă religioasă
cu prilejul comemorării lui, la 59-a comemorare. Am făcut-o la cea mai frumoasă biserică din Gorj, a mănăstirii de la Lainici, și ne bucurăm că a putut această sărbătoare să-l readucă în amintirea românilor pe înaintașul lor, care a fost părintele sculpturii moderne. Au mai participat președintele Consiliului Județean Ion Călinoiu, primarul municipiului Târgu Jiu Florin Cărciumaru, directorul Centrului de Promovare și Conservare a Culturii Ion Cepoi, artiști plastici și profesori. Sunt beneficiarul, în calitatea de primar, a unui monument mare realizat de Constantin Brâncuș la Târgu Jiu și știu cât de mult a contribuit și contribuie acest ansamblu la ridicarea imaginii noastre ca oameni, ca locuitori ai județului Gorj. Brâncuș, așa cum spun brâncușologii, a fost și va fi în continuare inegalat. Bineînțeles, discuțiile cercetătorilor sunt tot în ideea, chiar dacă sunt contradictorii, de a-l pune și mai mult în valoare și trebuie să le luăm în calcul pe toate. Noi trebuie să știm, pământenii adevărați, că într-adevăr trebuie să slujim geniile și Brâncuș a fost cu adevărat credincios ortodox. Asta am și făcut-o cu mare plăcere și am demonstrat la România din Italia când am prezentat volumul Reaficitului Daniel Brâncuș ortodox. Sculptorul este înhumat în cimitirul Montparnasse din Paris, iar la mormântul părinților lui Brâncuș din Hobița se află o urnă cu pământ adusă de la mormântul artistului. Mai multe manifestări vor avea loc la Târgu Jiu cu ocazia împlinirii a 59 de ani de la moartea marelui sculptor Constantin Brâncuș. În memoria artistului, interpretul Grigore Leșe va susține un spectacol muzical. În cadrul evenimentelor va fi lansat și filmul de prezentare a ansamblului monumental Calea Eroilor. Primăria municipiului Târgu Jiu, Centrul de Cercetare, Documentare și Promovare Constantin Brâncuș, Institutul Cultural Român și Uniunea Artiștilor Plastici din România, filiala Târgu Jiu, vor organiza în parteneriat cu Muzeul Județean Gorj manifestarea Brâncuș dincolo de timp, cu ocazia împlinirii a 59 de ani de la trecerea în neființă a sculptorului Constantin Brâncuș. Evenimentele vor debuta miercuri 16 martie la galeriile de artă din Târgu Jiu cu vernisajul unei expoziții de cultură. Seara va continua cu spectacolul Calea Îngerului Uman, susținut de interpretul Grigore Leșe. De la ora 19 va avea loc un eveniment foarte interesant din punctul nostru de vedere, susținut de artistul Grigore Leșe. Este vorba de un concept artistic al Mihaelei Vosganian, unde invitați va fi, așa cum spuneam, Grigore Leșe, Cristian Lupeș, dirijorul Cristian Lupeș, actorul Mihai Nițu, grupul de muzică și dans contemporan Interact și bartertul Pasione. Intrarea la eveniment se va face pe bază de invitație. Cu această ocazie au fost tipărite peste 800 de invitații care vor putea fi procurate de la Centrul Brâncuș și la Centrul de Informare a Cetățenilor din cadrul Primăriei Târgu Jiu. Gorjenii care vor merge să se plimbe de-a lungul râului Jiu vor avea parte în aceste zile de o surpriză. 5 lebede s-au instalat pe cursul râului, chiar în zona barajului de la Vădeni. Nu este prima dată când frumoasele înaripate poposesc în județul nostru. Și anul trecut un stol de lebede și-a găsit casa pe lacul din Sâmbotin. Lebedele sunt printre cele mai mari păsări de apă care zboară, membrii unor specii ajungând chiar la 15 kg. Câteva exemplare pot fi văzute așadar în aceste zile pe râul Jiu alături de rațe sălbatice și pescăruși. În tradiție se spune că lebăda este simbolul purității, al virtuții și al fidelității. Specialiștii susțin că prezența lebedelor este firească. Asta pentru că se deplasează din nord spre țările cu climă continentală, iar pe Jiu găsesc o temperatură prielnică și hrană.
A fost ultimul weekend în care românii și-au mai putut aprinde țigările în baruri și restaurante fără teama că vor fi amendați. De la mijlocul acestei săptămâni, de joi mai exact, intră în vigoare legea care interzice fumatul în spațiile publice. Dacă unii se gândesc deja cum o să îmbine distracția cu lipsa țigărilor, alții consideră că schimbarea e binevenită, mai ales pentru sănătate. Cine va încălca legea și își va aprinde țigara în spațiul public riscă amenzi și pot ajunge la 500 de lei. Ofițerii și agenții de poliție, personalul ISU și jandarmii vor fi cei care vor aplica pedepsele. Persoanele juridice care nu vor respecta interdicțiile referitoare la fumat riscă sancțiuni cu înăsprire graduală. La prima abatere, amenda este de 5.000 de lei, la a doua abatere 10.000 de lei plus suspendarea activității, iar la a treia abatere amenda se ridică la 15.000 de lei, la care se adaugă închiderea unității. Legea interzice fumatul în spații publice închise sau în apropierea locurilor de joacă pentru copii sau școli. Pandurii au reușit să scoată doar un punct din meciul cu Viitorul Constanța. Partida de pe municipalul din Drobeta, Turnul Severin, s-a încheiat 1-1. Corcenii au ratat astfel șansa de a trece pe primul loc în clasament și l-au pierdut și pe Cristi Săpunaru. El a ieșit accidentat în minutul 59, acuzând dureri mari la gleznă. În acest moment, jucătorii lui Edi Ordănescu ocupă locul 2 în ligă cu 28 de puncte, la un singur punct de distanță de liderul Astra Giurgiu. În ciuda acestei bătălii pentru titlu, echipa încă este măcinată de probleme financiare. Pandurii au deschis scorul imediat după pauză. Viorel Nicoară a reluat în poartă centrarea trimisă de Ciucuri. În minutul 72, Vlad Rusu a restabilit egalitatea, după ce a preluat elegant și l-a învins pe Stanca. Viitorul ar fi putut trece în avantaj câteva minute mai târziu, însă șutul lui Ioan Filip de la peste 20 de metri a lovit bara. De cealaltă parte, șutul la colțul lungă lui Ioan Hora din minutul 89 a fost respins în corner de pe Cania. Deși se luptă pentru primul titlu de campioană din istoria clubului, tehnicianul Edi Ordănescu recunoaște că nu își mai poate motiva jucătorii din cauza problemelor financiare. V-aș invita să veniți să vedeți cum arată o zi în viața acestei echipe, care e pe locul 2 și cu șanse mari să urce pe primul loc după 28 de etape, și cu jucători care vin cu capul în pământ la antrenament și, nu știu, fără nicio fel de speranță. Sigur că eu trebuie să găsesc mijloacele să-i motivez, dar vorbele goale nu prea sunt suficiente și cam terminăm mijloacele și resursele de a-i motiva. Însă mesajele mele sunt în continuare pozitive, constructive. Eu merg până la capăt, indiferent ce se întâmplă. Pandurii au acum doar o treime din bugetul de anul trecut. Cu toate acestea, echipa trebuie să găsească motivarea să meargă mai departe, mai ales acum când pot urca pe primul loc. E greu când un străin te abordează și te întreabă când ceva plăti chiria. Avem și jucători cu salarii mari, avem și jucători care au 500 de euro și 1000 de euro și 2000 de euro. Și jucători care sunt mai tineri, care nu au salarii foarte mari, care trăiesc din banii aia. Și indiferent cât de greu e, cât de important este să-ți găsești motivația, este foarte greu. Eu totuși am vorbit foarte mult și zilele astea și am încercat să transmit echilibru și chiar le-am spus să rămâne echilibrat și să nu se avânte să facă declarații, nu știu, publice care nu și-au rostul, pentru că în trecut aici oamenii care au susținut această echipă au găsit mijloacele până la urmă urmei și n-a plecat nimeni datorii și cu bani neluați. Sigur că n-am acoperit de treaba asta, însă ce pot să le spun? Dar hai să ajutăm echipa să termine campionatul și după aceea, dacă vreți să o desființăm, o desființăm. Dacă asta merită orașul și suporterii sau nu știu pentru ce mai facem stadion. De partea cealaltă, Gheorghe Hagi a felicitat Pandurii, declarând că este o echipă puternică. În același timp, regele a subliniat că investește cei mai mulți bani în echipa de juniori a clubului, în comparație cu alte cluburi. Printre acestea și Pandurii. La Târgu Jiu, cei mai mulți juniori renunță la visul de a deveni fotbaliști pentru că nu sunt motivați, mai ales financiar. Nu vreau să vă supăr iar sau să se supere cineva. Noi la copii și juniori, la echipa mare avem bugetul cu alea de jos. Deci ultimele patru echipe în divizia. Cel mai mic buget din toate astea care avem. Astea care sunt la play-off, nu vorbesc, suntem 30% buget față de ele. 30-40%. Dar la juniori avem de 10 ori bugetul mai mare ca orice club din România. 1 milion de euro pe an cheltuim la juniori. Centru de copii și juniori. O spun ca să fie clar și asta. Deci investiția lui Hagi e în copii.
Următorul meci al Pandurilor este programat duminică 20 martie de la ora 20:30 în deplasare în compania celor de la Dinamo București, grupare clasată pe locul 4. Basketbaliștii de la Energia Târgu Jiu au făcut un pas important pentru evitarea retrogradării. Jucătorii pregătiți de Ianis Diamantaco s-au învins sâmbătă gruparea Dinamo București, scor final 84-79. După această victorie, Energia se menține pe locul 3 în grupa a doua a Ligii Naționale cu 38 de puncte în cont, având 11 victorii și 16 eșecuri de la debutul campionatului. Tehnicianul Ianis Diamantakos și-a felicitat jucătorii la finalul meciului. Și cred că victoria de astăzi este o replică foarte bună. Și o fi un pic de aspru, dacă îmi permiteți, adresată tuturor care aproape lăsat echipa asta să moară. Dar vedeți că până la urmă nu murim. Suntem aici și, cum am mai spus, vom fi până la ultima etapă. După acest rezultat, Energia rămâne în cărți pentru evitarea retrogradării. Devotamentul și-a spus cuvântul, a subliniat antrenorul grupării Gorjene. Știam că Dinamo vine după două înfrângeri și, în afară de faptul că este o echipă foarte bună, vă readuc aminte că noi practic am bătut-o o singură dată în meciul din retur din Cupa României. Ei voiau să pună capăt înfrângerilor, meciurilor lor pierdute. Au intrat și ei foarte bine pregătiți din câte am putea vedea, dar jucătorii noștri m-au demonstrat că în afară de tactică, în afară de rotation în basket, în afară de orice factor intervine pentru a obține o performanță, trebuie să pui suflet. La finalul sezonului regulat se vor forma două grupe, 1-6 și 7-12. În aceste grupe, toate echipele intră cu punctele acumulate în sezonul regulat și se vor mai disputa alte 10 meciuri, după sistemul fiecare cu fiecare, tur și retur. Primele două echipe din grupa 7-12 se alătură echipelor din grupa 1-6 și se va forma play-off-ul, unde se vor juca 3 tururi, sferturii, semifinale și finala, după regula cel mai bun din 5 partide. În play-off-ul Ligii Naționale de Basket Masculin, echipele se vor împere chiar după cum urmează: locul 1, locul 8, locul 2 versus locul 7, locul 3 versus locul 6 și locul 4 versus locul 5. Echipele rămase pe locurile 9-12 nu vor mai juca, păstrându-și pozițiile din clasamentul grupei 7-12. Ultimele două echipe clasate pe locurile 11 și 12 vor retrograda în Liga 1. A fost în sfârșit de săptămână norocos și pentru echipa de handbal Energia Târgu Jiu. Jucătorii lui Sorin Bârză s-au impus în sala Olimpia din Ploiești la limită, scor 26-25, în fața echipei gazdă CSM Ploiești. În urma acestei victorii, goșenii au urcat din nou pe locul 10 în clasament cu 26 de puncte acumulate. Fără victorie din decembrie 2015 și măcinați de probleme interne ale clubului, dar cu speranța că aceste probleme își vor găsi rezolvarea în zilele următoare, goșenii s-au deplasat la Ploiești cu gândul la cele 3 puncte puse în joc. Energia a câștigat ambele meciuri cu CSM Ploiești în sezonul regulat, 27-22 la Târgu Jiu și 26-25 la Ploiești. În meciul următor, Energia se va duela cu Mineur Baia Mare la Târgu Jiu, iar în ultima etapă a sezonului regulat, gorjenii se vor deplasa pe terenul ultimei clasate Danubius Galați. Știrile se opresc aici, rămâneți pe Gorj TV de la ora 21. Gabriela Mladin și Sorin Călugărița vă așteaptă la emisiunea În Interes Public. Invitații în această seară sunt prim-vicepreședintele ALDE Gorj, Gheorghe Pecingină, și vicepreședintele PSD Gorj, Andrei Maioreanu. Vă mulțumesc pentru atenție, ne revedem mâine de la ora 18. O seară frumoasă tuturor!